leaca ca schișe de bagaj. Ia un bagaj în schirea aia. Nu mă. Cred că este zapasca acolo? Ia ca un can porcop. Nu, zapasca. Fără foc. Ia cu ai dată și... Uite-l un somn. Uite-le. Aia, se duce. Ia uite! Uite cât somn! Ia uite-l! Uite-l! Ia-i! Ia-i! Uite-l! Mușește! Mai iese, glează, iese. Mușește! Uite-l! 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 O mai punem o dată! Băi, el se duce în nestul, băi. De acolo tău așa ia în colea. Ridic-o, ridic-o, ridic-o alea. Uși, băi, uși. Da, nu, nu. Nu s-o duse. Ну-ка, Алтур. Почему? Это Марина. Это что? Это Марина. За нее 5000 лей штраф. Бăi, poliția stă! Nu, ridicoi! Ridic-o, mai stau aici, de colea, că aici ia. Hai, fără pește-le și... Te tu bâja! Păi dați-mi pijeț o leacă.